Povestire din Cuba, sărmanul și bogatul. Trăiau odată doi vecini care se aveau foarte bine. Unul era neînsurat, iar celălalt avea nevastă. Olteiul era sărac, lipit pământului, iar cel însurat se scălda în bogăție. Într-o zi cel sărac îi zise bogatului: tare aș mai vrea să-mi schimb nițeluș soarta, că o să mă dea gata sărăcia asta. Iar bogatul îi răspunse: însoară-te și ai să-ți schimbi soarta, ai să te îmbogățești. Săracul se însură și începură să vină pe lume și copiii. Cu fiecare, sărăcia se făcea tot mai mare. Într-o zi, când îl întâlni pe cumătrul cel bogat, sărmanul îi spuse: soarta mi s-a schimbat în rău. Acum sunt și mai sărac ca înainte, nici vorbă să mă îmbogățesc, așa cum mi-ai zis. Cum bogatul n-avea copii și tare ar mai fi vrut să ia unul dintre ai cumătrului, îi răspunse: păi, dacă ești așa de sărac, vindem pe 500 de pesos unul din copiii tăi. Dar săracul zise îndată: ba, nu fac așa ceva în ruptul capului, nu-mi dau eu copiii pe tot aurul din lume. La vorbele astea, cumătrul cel bogat îi răspunse: păi, vezi atunci că de când te-ai însurat, te-ai îmbogățit?